Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine ne-am regăsit la o nouă emisiune, interviu cu Flora Ordean. Speram că după alegerile locale din 5 iunie lucrurile să se liniștească. Iată că nu se întâmplă deloc așa cum am așteptat noi, cetățenii și jurnaliștii. De fapt, jurnaliștii mai puțin, că de-abia avem și noi o sămânță de scandal pe care s-o relatăm în presă. Lucrurile se complică pe scena politică națională și locală. Foarte multe județe în care consilii locale întregi nu pot fi constituite pentru că o parte sau alta eșichierului politic boicotează aceste întruniri, cât le-or mai putea boicota, pentru că la a treia neprezentare a unei formațiuni politice, cei aflați pe listele lor își pierd calitatea și alegerile ar trebui refăcute. Ipoteză destul de complicată în condițiile în care știm cât costă aceste lucruri. Despre ceea ce se întâmplă pe scena politică locală, națională, internațională, dar nu numai despre aceste lucruri, l-am invitat astăzi pe domnul Mihail Florea. L-am întrebat dacă să-l numesc analist politic, mi-a zis categoric nu, că l-am supărat pe domnul Cazan, politician ocupat alama, să-l numesc Romașcan a fost de acord, iar eu am adăugat și sintagma de bine și dumnealui s-a părut ușor peiorativă. Bună ziua și bine ați venit, domnule Mihail Florea. Bună ziua, domnule Ordean, bună ziua la Romașcan telespectatorilor de bine. Dumneavoastră, cred că ar fi să puneți Romașcan și punct. Și dacă e Romașcan, poate Romașcan prin adopție. Știți că în 2000, când am candidat, una din bilele negre care le aveam eu la vremea respectivă e că nu eram Romașcan jet-be-jet. Dar erați nemțean. Eram nemțean, dar sunt în orașul roman din 1985, de când am terminat facultatea. Unii spun că chiar o viață de om. Am încercat și eu în perioada asta să mă adaptez în orașul roman și să încerc atâta timp cât am intrat în politică, să pot să ajut și eu, dintr-o anumită perspectivă, la binele orașului roman. Cu ce începem? Cu ce vreți dumneavoastră? Chestiunea de care ne-am legat, alegerile locale. Iată că există localități întregi în care nu s-au putut constitui consiliile locale din vină fie a liberalilor, fie a socialdemocraților. Să luăm, dar cea mai gravă chestiune mi se pare a fi la Consiliul Județean, unde iată că marți trebuia să se constituie din nou ședința. Din același motiv al boicotului, lucrurile n-au stat așa, urmând ca și prefectura să convoace o nouă ședință. Ce vă spun? Ce să vă spun? Din punctul meu de vedere, suntem un stat democratic și trebuie să respectăm legile în vigoare. În urma votului pe care cetățenii l-au dat, în unele localități, votul a fost destul de echilibrat. După cum știți, pentru constituirea unui consiliu local sau pentru constituirea consiliului județean, e nevoie de două treimi, de prezența a două treimi din membrii consiliului local sau județean validați. Care într-o comună pot fi 15, nu, minim mi se pare că 9 în comunile foarte mici. Două treimi din numărul de consilieri. Faptul că anul acesta doar puține partide au acces în consiliile locale și consiliile județene, sau mai nou ați văzut o premieră cum este la Roman, doar două partide au intrat în consiliul local. Ceea ce nu erau decât partidulețe de buzunar, Balama. Din punctul dumneavoastră de vedere, ați văzut că au fost voci în care spun că partidele mici ar trebui să aibă un cuvânt de spus mai important. Păi îl au, că rolul acesta de Balama, când intri cu doi consilieri în Consiliul Județean ca PMP-ul sau ALDE și ai două posturi de vice, în timp ce rămân pe din afară cei cu 14 voturi,
Cum e PNL-ul? Democrația înseamnă ca poporul să participe la niște alegeri. Poporul dau prin votul lor un mandat unor cetățeni care să-i reprezinte, iar acești cetățeni, ca să poată să ia niște decizii în consilii locale, în consilii județene, în parlament, trebuie să se constituie niște majorități. Dacă, din fericire sau din nefericire, un partid nu reușește, deci în ultima perioadă vedeți că un partid, cât ar fi el de puternic, nu reușește să câștige jumătate plus 1, sau cum s-a întâmplat la Roman, de exemplu, unde a câștigat din start jumătate plus 1 și nu mai are nevoie de celelalte partide. Dar acolo unde votul a fost echilibrat și cetățenii au împărțit votul mai multor partide sau cel puțin două partide și votul este echilibrat, acolo, și mai ales că există și pârghia asta de control, deci nu se pot constitui consilii locale pentru două treimi, că dacă s-ar fi constituit consilii locale cu majoritate simplă, de mult s-ar fi rezolvat problema. Partidele încep să joace. Fiecare încep să negociază cu celelalte partide mici și de ce să nu spunem, un partid mare, care, să dăm exemplu PSD-ul în Consiliul Județean, are 17 voturi. Dacă ar fi avut încă un consilier în plus, ar fi avut o majoritate simplă, relativă, și în cazul ăsta nu mai avea nevoie de niciun partid. Pentru ca să dea putere și să nu aibă surprize în activitatea Consiliului Județean, știu eu, lipsește un consilier, doi, pe perioada mandatului, atunci ar fi putut să mai iau un partid. Dar un partid din ăsta mic. Dar în această situație, pentru a se crea o majoritate, aceste partide au devenit foarte importante. Ați văzut că la nivel național, pe un scor, cred că PMP-ul a luat în jur de 5 și ceva, 6%. Nu, am înțeles că a ajuns undeva, a vorbit la locale, dar ca procent politic, ca vot politic, a luat undeva pe la 20. Prin negociere. Deci asta vreau să vă spun. Deci ca vot simplu are undeva la 5-6%, dar datorită negocierii, datorită faptului că atât PNL-ul cât și PSD-ul au nevoie de ei pentru a crea majorități în consilii locale și consilii județene, a ajuns pe undeva pe la... Nu e corectă chestia asta de reprezentare, dar având în vedere că au luat posturi de viceprimar și de vicepreședinte a Consiliului Județean, posturi care le-au luat prin renegociere în interiorul Consiliului Locale sau Consiliului Județene, au ajuns să aibă un scor atât de mare. Ce să vă spun? Asta e democrația, trebuie să o respectăm și boicotul pe care îl spuneți dumneavoastră. Legea dă voie. Ca atâta timp cât prima ședință, a doua ședință, a treia ședință, consilierii nu se prezintă, doar la a patra ședință se vine cu supleanți. Nu, a patra ședință trebuie să vină cu supleanți. Adică nu mai vin. În cazul Consiliului Județean Piatra Neamț, sunt 14 consilieri PNL. Dacă ei nu se prezintă și la a treia ședință, atunci se mai face o nouă convocare cu supleanții de pe listă. Și atunci se poate constitui cu supleanții, ceea ce vă dați seama că nu cred că se poate, nu o să se întâmple lucrul ăsta, dar dacă și cu supleanții nu se poate constitui, nici supleanții nu se prezintă, se doar în cazul ăla se dizolvă și se fac la alegeri anticipate parțiale. Cu niște costuri uriane. Bine, eu nu cred, nu mi-aduc aminte să existe precedente, doar poate în comunele mici, nu mi-aduc aminte să existe precedente la nivel de Consiliul Județean în democrația asta de 26 de ani, cât s-a întâmplat în România, dar atâta timp cât legea permite, vă dați seama că partidele care nu reușesc să facă o alianță, nu reușesc să facă alianță pentru a se constitui o majoritate, timpul spune că le mai dă posibilitatea să negocieze cu ceilalți. Pe surse aș putea să vă spun că am aflat că de fapt PNL-ul trage de timp pentru ca la centru steriu să se hotărască odată ori în căruță, ori în teleguță, pentru că el, precum o fată mare, s-a lăsat curtat atât de PSD, și ați văzut poziția lui Dragnea, cât și de promisiunile PNL-ului, respectiv ale Alinei Gorghiu, care de fapt a negat. Ea n-a spus clar, i-am promis și am promis fuziune. Dacă discutăm despre UNPR, știți foarte clar că există cel puțin un protocol pentru a candida împreună sau separat, cum s-a întâmplat și la județul Neamț, în alegerile locale și de ce nu, era un protocol pentru alegerile parlamentare. Din câte cunosc eu, UNPR-ul a supralicitat, ei solicită
posturi eligibile la parlamentare, la exact, la parlamentare, în așa fel încât să-și poată constitui grupuri parlamentare. E vorba de 12, minim 12 deputați și minim 8 senatori. Este o aberație în condițiile în care se va diminua numărul de exact. Dacă e să judecăm concret, 20 de locuri de parlamentari în condițiile în care trebuie să recunoaștem că UNPR-ul nu au. Dacă e să discutăm la neamț. UNPR-ul la neamț a însemnat Culiță Tărâță. Un pleonas, da. Nu, da. UNPR-ul la neamț a însemnat Culiță Tărâță. În momentul în care Culiță Tărâță a plecat, Dumnezeu să-l ierte, UNPR-ul s-a destrămat. A mai rămas Iacoban o perioadă. Da, și domnul Iacoban a plecat la ALDE, da. A mai rămas Bumbu, care pe ultima 100 de metri și el a fost marginalizat și a venit o altă echipă, care echipa la vremea, la ora asta nu mai există. Deci iar, la neamț putem spune că UNPR-ul este pulverizat. Grupul parlamentar PSD din Senat a fost desființat. Nu, ieri, din câte știu eu, o bună parte dintre senatori și-au dat demisia din UNPR, o parte au venit la PSD. Am înțeles care că pe surse... Bucată, spun analiștii politici. S-au înscris efectiv în PSD. Am înțeles că astăzi sunt discuții că vreo 15 deputați UNPR să treacă la PSD. Deci vă dați seama că în condițiile astea domnului Steriu îi rămân o zestre destul de mică cu care ar putea să negocieze, dacă se va mai negocia cu PNL-ul, doar așa în ideea în care domnul Steriu și încă 2-3 să poată să spună că au dizolvat UNPR-ul și nu mai există și ei să prindă locurile ale eligibile pe care le solicitau în lista PNL-ului. Știu că dumneavoastră la un moment dat, în virtutea prieteniei cu Lavinia Șandru, fosta dumneavoastră șefă de partid la PIN și cu care vă aflați, se pare, încă în relații de prietenie, v-a solicitat intrarea în UNPR, lucru pe care l-ați refuzat la vremea respectivă. Istoria spune că la momentul respectiv când PIN-ul a decis să fuzioneze cu UNPR-ul, eu i-am spus la Vinii Șandru că nu sunt de acord. Din punctul meu de vedere, eram vicepreședinte la Național, la PIN, și am spus că nu sunt de acord. Din punctul meu de vedere, consider că UNPR-ul a fost creat din trădătorii din PSD. Ei, dacă știți, Traian Băsescu a guvernat cu, sau PDL-ul la vremea respectivă a guvernat cu trădătorii din PSD care au înființat UNPR-ul. Da, lui Oprea îi plăcea să spună că e partidul interesului național. Doamnă, tot timpul a clamat lucrul acesta. Când spunem, trebuie să fie și cineva credibil, cineva care, vedeți, mesajele astea politice în ultimul timp, una e să spună un consultant un mesaj care le plac telespectatorilor să-l asculte și alta e când tu îl transmiți cetățenilor, trebuie să fii și credibil. Ei au folosit sintagma interesului național și ați văzut că a prins o vreme. Doamne, se plia și pe nișa naționalistă. Nu, a prins o vreme în situația în care știți foarte bine că în moment în care exista un alt partid cu nume Dan Deaconescu, care a reușit să ducă în Parlament foarte mulți parlamentari, din punctul meu de vedere, și care la un moment dat, nemai existând Dan Deaconescu, acești parlamentari au fost înghițiți de către UNPR. Tocmai acei parlamentari, că asta se discuta acum, că UNPR-iști adevărați sunt cei care au intrat pe lista PSD-ului în Parlament și ei sunt undeva la vreo 15 persoane. Deputați și senatori. Ceilalți au fost atrași de către, așa cum spuneți dumneavoastră, de către Gabriel Oprea, pentru că nemai existând partidul lui Dan Deaconescu sau nemai existând, exista, dar nemai existând Dan Deaconescu care să-i coordoneze, fiecare au fugit unde au apucat. Și mare majoritate al lor au plecat la UNPR. Ei, aceiași sunt care pleacă acum în toate zările. Din punctul meu de vedere, trebuie să fii credibil atunci când discuți despre interes național, pentru că haideți să fim serioși. Aici, în Roma, am avut un partid la locale care tot așa spunea de interesul național și, din păcate, n-a reușit să intre nici măcar în Consiliul Local. Partidul Cazan. Exact. Deci, bine, aici este exclusiv vina liderului, care a avut un mesaj absolut violent la adresa actualului primar, care trebuie să recunoaștem că este iubit de romașcani, dovadă fiind, chiar dacă sunteți social-democrat și sigur nu o să mă aprobat, dovadă fiind scorul de 76% din opțiunea electoratului, e drept că micuță, cu dacă mă întrebați aceea micuță. Da, dacă mă întrebați pe mine, scorul este foarte mare, eu nu mă aștept am la scorul respectiv, e meritul dumnealor și eu țin să felicit primarul în funcțiune. Ca om democrat ce sunt, trebuie să recunoaștem niște alegeri, să felicităm câștigătorii și să încercăm în cei 4 ani de zile cu cei 6 consilieri pe care PSD-ul i-are să demonstrăm populației că o parte dintre ei s-au înșelat și că noi merităm mai mult.
Îmi place generozitatea dumneavoastră politică cu care vorbiți, deși știu că dumneavoastră faceți parte din acea tabără aripă a PSD-ului, care n-a fost deloc implicată în campania electorală, fiind considerați drept oamenii lui Chelaru, personalitate politică, din păcate, pe nedrept marginalizată în PSD de grupa Arsene Munteanu. Dacă am fi corect, nu cred că, sau poate interesează telespectatorii dumneavoastră, dar parcursul meu politic a fost în felul următor. Am fost președinte la PD, sau am fost membru al PD-ului Roman, în care Partidul Democrat a intrat ca partid de stânga, a intrat în Internaționala Socialistă înaintea PSD-ului, trebuie să recunoaștem pe umerii PSD-ului, da? Partid la care domnul Leoreanu a candidat pentru prima dată în 2000 la Consiliul Local, la candidatura de primar. A fost tot un partid de lider, că după moartea liderului... După care partidul PDSR-ul a intrat în Internaționala Socialistă, după Partidul Democrat, tot pe umerii PSDR-ului, dar de data aceasta nu mai era Cunescu, era Atanasiu, da? Iar eu, după ce PIN-ul s-a dizolvat, am ales să mă duc în PSD și m-am dus în PSD ca simplu membru. Deci nu m-am dus cu aere că sunt eu Florea și că deja participasem la două alegeri locale și pe vot uninominal. În 2000 am candidat la postul de primar, am luat vreo 2700 de voturi, aproape dublu cât Partidul Democrat. În 2008 am candidat cu PIN-ul și am luat 1000 și vreo 240 de voturi. Deci aveam ceva, să spunem, imagine. Dar nu m-am dus la PSD să bat cu pumnul în masă și, dacă bine ne aducem aminte, în 2012 am fost pe locul 18 pe lista PSD-ului. Nu m-am dus ca o veleitate, m-am dus să muncesc în PSD, m-am dus ca un om de stânga, să respect niște principii de stânga și să ajut o echipă. Dacă e să revenim la aceste alegeri, s-a mers cu o altă strategie. Știți foarte bine că biroul de la Roman a fost dizolvat, din care eu făceam parte, în condițiile în care la alegerile pentru prezidențiale, organizația Romană a scos un scor relativ bun, spun eu. S-a venit cu altă strategie, s-a dizolvat biroul de la Roman, s-au făcut noi alegeri la care eu nu am dorit să particip, pentru că mi-am dat seama de la început că se dorește o chestie unicat. Vă referiți la acea tâmpenie politică? Nu știu dacă e tâmpenie. O echipă și-a asumat repliat sau au luat inițiativa ceea ce s-a întâmplat la București cu Colectiv și a spus, domne, strada ne spune să aducem oameni noi în partid. Eu de fiecare dată când fac parte... Că e o ipocrizie imensă, ipocrizie. Doamnă, eu când fac parte dintr-o organizație, partidul este o organizație, partidul are un statut. Partidul are un statut și are niște criterii de eligibilitate și de a accede pe anumite funcții, inclusiv de a candida. Arătați-mi mie de pe lista aceasta de consilier, intrați în Consiliul Local, care e om adus din stradă? Păi... Ziceți-mi. L-ați întrebat pe domnul Manoliu, primii doi de pe listă, nu? Cine? Domnul Curpan și domnul Curpan și domnul Vasiliu. Haideți să fim... Așa au motivat dumnealor. Așa au motivat, dar haideți să... Suntem oameni care cunoaștem de subturile. Radu Curpan este fiul profesorului Curpan, director la Doljești, membru PSD cu state vechi și, de fapt, el trebuia inițial să participe, pe aceea și-am împins feciorul în față, iar pe Vasiliu, sincer, să fiu unul cunosc, pentru că nu l-am văzut nici la conferință de presă și nici la primele două adunări de constituire n-a fost prezent. N-a fost prezent, din câte cunosc eu, din motive obiective. Dumnealui îți dă niște examene profesionale și nu poate să participe. Asta nu e un impediment, o să vină la următoarea ședință și o să depună jurământul. Cum să vă spun? Nu politicieni, ci tehnocrați în Consiliul Local. Eu dacă de-aia nici n-am participat. De Vasiliu nu spun că pentru că spun că în Partidul Social Democrat
trebuie să existe niște criterii de evaluare, în așa fel încât nu chestia aia că trebuie să lipești afișe, trebuie să muncești și după aia să te pună pe un post. A, bine, a trecut. Dar trebuie să ai o anumită... Știți, afișele în ultima vreme s-au făcut exact. Mai puțe. Mai... Trebuie să ai o anumită experiență politică și în același timp trebuie să fie agreat de echipa. Oamenii ăia trebuie să muncească pentru tine. Un partid este creat din membri, este format din membri și membrii ăia trebuie să aibă încredere în echipa și în candidatul de primar. Noua conducere a PSD-ului de la Roman și-au asumat răspunderea, da? Și au venit din cu un candidat. Din păcate a fost, cum se spune în popor, tras în piept, pentru că... Tras în piept de cine? Tras în piept de proprii activiști, păi, de vreme ce domnul Manoliu a recunoscut că 2500 de activiști nu s-au prezentat la alegeri. Dar întrebarea nu e de ce? Blat? Nu miroase a blat, doamnă. Miroase a blat? Când tu, președinte de partid, îți asumi totul și aduci un candidat din afară, eu n-am nimic cu domnul... Manoliu. Cu candidatul PSD-ului. A, domnul Oprea. Domnul Oprea, care a fost un om respectabil, care a muncit și, enorm, dar care trebuie să recunoaște... Și a plecat dezamăgit din partid, dar nu a simplu doamnă, membru. Nu, doamnă, nu a avut, nu la a avut Roman, experiență. A la județ. Da, da, nu a avut experiență politică și nu a fost introdus pe ușa din față dar în partid. Că, dar știți că s-a supărat grozav în momentul... Dumnezeu spune că într-o emisiune de analiză politică la începutul anului, iar eu m-aș fi exprimat că ar fi ageamiu în politică. Nu mi-amintesc lucrul acesta, dar probabil că... Nu ageamiu, dar nu a avut experiență politică. Da, dumnealui a crezut că partidul va funcționa cu motoarele turate. Nu poți. Vedeți dumneavoastră ce se întâmplă. Nici n-a fost ajutat, plus jocurile Doamnă, politice care s-au făcut în spatele dumnealui. Nu-i reproșez nimic dumnealui, dar în momentul în care partidul spune, dom'le, noi suntem o organizație, avem niște oameni și în momentul în care auzi șoc, un om din afară, toată lumea se întreabă, cine e ăsta? Al cui interes se reprezintă? Păi noi, nu, eu cred că mi se pare PSD-ul... mai greșeala că provenind dintr-o instituție față de care populația are, dacă nu are o doză de adversitate, are sigur una de reținere. ANAF. Da, da, asta nu e un... Nu trebuie să-i reproșăm dumnealui chestia asta. Și putem ca să reproșăm... Ca profesionist, jos pălăria, exact, poate spune. Dar putem să reproșăm celor care au făcut, au avut decizia și au ales asemenea candidat. Deci dumnealui a venit, s-a angrenat cu tot ce a putut dumnealui. Chiar l-am apreciat în campanie electorală. Dar așa cum spuneți dumneavoastră, nu toată organizația și nu toți simpatizanții l-au acceptat. Pentru că n-a fost introdus corect. Și multă lume s-a întrebat, dom'le, PSD-ul la Roma nu avea un candidat de primar? Și dacă ei să mă întrebați pe mine, erau cel puțin trei oameni care puteau să reprezinte PSD-ul. Puteți să le dați numele? Nu, nu-mi permit să le dau numele, pentru că nu am nici acceptul lor, dar în viziunea mea erau trei oameni care puteau să aducă un scor mult mai bun. Asta nu e un reproș la adresa domnului Oprea, dar e un reproș la adresa celor care au organizat și și-au asumat această tactică de campanie. Se pare că toată lumea a convenit că jocurile politice în PSD Roman au fost făcute de trei persoane. Dați-mi voie nici eu să nu nominalizez, deși am spus-o de mai multe ori cu voce tare, am spus-o chiar și domnului Dan Manoliu, care a recunoscut că am avut dreptate. Este vorba de o anumită eminență. Era blondă la un anumit moment dat, acum și-a mai schimbat culoarea. Partidul este un organ democratic care funcționează pe principii democratice și are niște organe care iau decizii. Din punctul meu de vedere, s-a plecat cu stângul. După cum știți, PSD Roman nu are încă un birou întreg, nu? S-a venit cu ideea aia, se pare, o struță cămilă, că n-am ales încă vicepreședinții, că o să-i aleg mai târziu. Se pare greșeală, domnul Manoliu, care a tot diversat. Dar nu e o greșeală, doamnă, asta e o greșeală colosală. Este adică, o încălcare a statutului, exact, atenție. Exact, exact. Adică vii la un moment dat și spui că nu m-a convins nimeni pe mine să fie vicepreședinte. Nu au partidul nu a funcționat corect și nu au avut organul ăla democratic care trebuia să aleagă din start vicepreședinții. Nu s-a întâmplat chestia asta. Tocmai de aia eu nu am participat. Deci nu am participat nici măcar în alegeri, dar în același timp nu pot să spun că n-am fost un membru corect în campanie și toți cetățenii romanilor care m-au întrebat mi s-a părut clar și corect să le transmit că trebuie să fim solidari și să dăm un vot
atât candidatului de primar, cât și listei de consilieri locali. Sunt și eu dezamăgit că PSD la Român putea să obțină mult, un scor mult mai bun, sau mă așteptam măcar la un scor de majoritate în Consiliul Local. Este foarte corect că actualul primar în funcție și pe o lege trebuie să recunoaștem a PSD-ului, deci dumnealui ca liberal a beneficiat de legea PSD-ului cu vot dintr-un singur tur. Nu e cazul dumnealui, pentru că dumnealui a luat majoritate 50% plus 1 din start și nu mai exista turul 2 la Roman. Dar pe această idee putea PSD-ul să se organizeze. Da, dar din cât prezentați la urne? Că aici cât au fost? Dacă e să facem o analiză, cel mai mult la Roman, eu am mai spus că s-au prezentat în jur de 29.000, 30.000. Acum s-au prezentat aproximativ 22.000. Deci au lipsit 8.000. Putem să ne întrebăm mai cui sunt, pentru că dacă e să fim corecți, din aia 8.000, dacă scădem cei 2.500 de activiști ai PSD. Nu, dar nu știm. Astea sunt niște date, cum să vă spun. Partidul, PSD-ul Roman, trebuie să se întrebe de ce activiștii lui au fost demobilizați. Asta trebuie să facă în perioada asta. Se spune oamenii, că au fost niște păpușari și dumneavoastră știți mai bine ca mine. E vorba de păpușari, e vorba că că nu s-au întrunit acele organe colective care să poată să ia niște decizii și să fie asumate. Tocmai ce spuneți dumneavoastră, dacă au fost câțiva, 2, 3 sau care, ar trebui să-și asume scorul ăsta. Pierderea, să nu uităm că pierderea campaniei electorale a fost și pe fondul faptului că a fost același șef de campanie electorală ca la mandatul lui Cărpușor, respectiv Valin Uncanu. Nu știu ce strategie, nu m-am mai întâlnit de foarte multă vreme cu el să văd, dar se pare că ar fi vinovat. E normal, partidele au strategii, conducerile au strategii și le asumă, dar în același timp își asumă și rezultatele. Așteptăm ca la Roma conducerea să-și asume rezultatele. Conducerea, din punctul meu de vedere, am înțeles conducerea că după ce va trece perioada asta de aranjarea Consiliului Județean, să vedem, iese Arsenie președinte, deși 99% are șanse să iasă, 1% mai ține de aranjamentul care se așteaptă cu NPR-ul, deși la neamțul NPR-ul nu mai e și cu 2 ce-ar fi? Dar nu, la neamț trebuie să înțeleagă telespectatorii. Cei doi consilieri validați de la UNPR și-au dat demisia. A fost președinta, ultima președintă, Vasiliu, venită președinta cu o lună. Nu mai contează, doamnă. Ei și-au dat demisia, cei doi consilieri UNPR la neamț și-au dat demisia și vin următorii doi care sunt PSD. Pe lista Consiliului Județean, dacă știu eu bine, de la Consiliul Județean, pe lista PSD plus UNPR, au fost doar acești doi consilieri UNPR. Nu mai există alte nume din UNPR. Și atunci vin următorii doi din PSD, deci n-are relevanță UNPR-ul la Neamț, cel puțin în Consiliul Județean. Dacă discutăm în Consiliul Local Piatra Neamț, da, de când am înțeles, e o doamnă care este reprezentanta UNPR-ului și dumneavoastră a declarat că o să meargă cu PNL-ul, dar acolo nu sunt... cu PSD-ul? Cu PNL-ul, UNPR-ul, la Consiliul Local Piatra Neamț. La Consiliul Local de Piatra, eu nu mă tot gândeam... La județ nu mai există UNPR. Da. Complicată. Deja cei doi consilieri care și-au dat demisia de la UNPR și-au depus adeziune, sunt membri PSD. Eu mai apreciez faptul că marea greșeală a organizației de la Roman a fost și aceea de marginalizare a senatorului Chelaru. Nu o să vorbesc cu dumneavoastră din postura de apropiat al dumneavoastră, sau mai corect spus, salariat al cabinetului său parlamentar, ci din postura aceasta de membru PSD. Eu sunt unul din jurnaliștii care îl apreciez în mod deosebit pe senatorul Chelaru ca o personalitate foarte puternică a partidului, realizatorul revizuirii Constituției, chiar dacă ea n-a fost finalizată. Inițiatorul atâtor și atâtor legi în mai ales... Conduce Senatul României, efectiv, conduce Senatul României. Conduce Senatul României și așa mai departe, dar al trage pe linie moartă pe Chelaru, mi se pare o imensă prostie. Deși, dacă tot obiectivă fiind, aș avea ce să-i reproșez senatorul Chelaru, ar fi acea
conducerea partidului de undeva de pe un pedestal foarte, foarte sus, poate dumneavoastră în interiorul partidului mă veți conduce, la care foarte puțin din oamenii simpli au acces. Vorbim ca și latură intelectuală aici. Adică, cum să spun... Bun, și asta? Mult prea intelectual pentru, pentru oamenii... Asta să-i reproșăm, putem să-i reproșăm domnului Chelaru că a studiat n-a, și a ajuns. N-a știut, nu că a studiat, n-a știut să... coboare cu... Poate, și lumea îi reproșează când n-a făcut mai nimic. Poate, pentru, poate pot să... Pentru Roma, Romașcan... Poate ceea ce, ce voi spune eu acum, normal că vor părea unele păreri subiective, dar aș vrea să vă pun o singură întrebare. Domnul senator Chelaru conduce Senatul României din postura de vicepreședinte? Conduce efectiv, pentru că domnul Tăricianu probabil are alte atribuții și el efectiv conduce toate ședințele. Dacă vă uitați, ședințele sunt publice de, și se transmit și online ședințele de la Senat. Deci, întrebarea mea este, domnul senator Chelaru, în cadrul Senatului, a ajuns vicepreședinte al Senatului, nominalizat de către PSD, pe ce criterii? Decât cele profesionale și decât cele politice corecte? Dar îmi puteți explica de ce senatorul Chelaru a ratat și ultima șansă de a ajunge la Curtea Constituțională, visul său de viață? Tot din cauza manevrelor politice. Să fim serioși. Nu a făcut parte din tabăra care trebuia, respectiva lui Dragnea. Nu, da, el a fost pontis dintotdeauna. E bine sau e rău? Pentru că, vedeți dumneavoastră, se discută de orice parlamentar, dumneavoastră a făcut sau n-a făcut ceva. Din păcate, în perioada în care nu s-a pus accent pe sau poate că instituțiile democratice ale statului de drept nu au funcționat așa cum funcționează acum, unii parlamentari și-au permis să vină și să-și facă o anumită imagine cu faptul că au adus fonduri sau că au adus bani. Iar și populația a fost dusă în eroare că, că ăsta e principalul obiectiv sau principalul atribuție a unui parlamentar, să aducă bani în zona respectivă. Din păcate vedem acum că o bună parte dintre acești oameni care s-au lăudat la vremea respectivă că au adus bani în teritoriu... Îți feresc ca dracu de tămâi să mai facă lucrul ăsta din cauza DNA-ului. Nu numai că se feresc, dar acum sunt chemați să dea explicații cum. Domnul Chelaru nu a fost omul care să practice așa ceva. Dumnealui a folosit doar pârghiile democratice. De fiecare dată au făcut interpelări unor miniștri, de ce nu vin bani în zonă, au făcut întrebări către miniștri, a încercat să ajute, ceea ce spuneți dumneavoastră că domnul Chelaru a condus partidul de pe un pedestal mult prea înalt. Vreau să vă spun că dacă am ales să mă duc în PSD Roman, la vremea respectivă domnul Chelaru era președinte, e că vreau ca și șef al meu de partid, ca și om care mă conduce, să fie un om de talia domnului Chelaru. Mă mândresc cu acest lucru și nu sunt de acord ca un președinte de partid să, știu eu, așa cum spuneți dumneavoastră, să fie iubit de ceilalți prin simplu fapt că merge și discută mai amical cu fiecare membru de partid. Partidul este o instituție, doamnă. Partidul trebuie să funcționeze ca o instituție, are niște organe alese și aceste organe trebuie să fie respectate și de cei care le aleg, dacă le aleg democratic. De ce s-a implicat atât de puțin domnul senator Chelaru? Pentru că n-a fost solicitat. Pentru că n-a l-am fost văzut într-o singură emisiune. Atâta timp cât a fost solicitat, domnul senator a răspuns de fiecare dată și chiar, din câte cunosc eu, s-ar fi așteptat și dumnealui să fie solicitat mai mult, dar probabil, încă o dată vă spun, asta a fost strategia de campanie a conducerii de la Roman, pe care acum ar trebui să-și asume. Da, plus chiar ieșirile acestea în media au fost dirijate de o singură persoană și într-o singură direcție, într-o singură televiziune, care la un moment dat nici n-a mai primit partidul respectiv, motivat de faptul că a fost foarte rău platnic, lucru care nu se întâmpla altă dată când de campanie, când președintele organizației era domnul senator Chelaru, toate datoriile către presă erau plătite la virgulă. Deci lucru, o altă calitate. Vă spuneți dumneavoastră, nu o spun eu.
Încă o dată, cred că democrația celor 26 de ani ar trebui să ne învețe sau să învețe și cetățenii că atunci când se prezintă la vot, să dea un vot în cunoștință de cauză. Eu aș putea să vă dau două exemple extreme. Știți foarte bine când s-a făcut referendumul ăla și s-a pus întrebarea, cetățeni, doriți 300 de parlamentari? Păi, cum am să vă spun? Am dorit tot și sunt... Da, toată lumea... Dar numai că ea mai, da. Acum ea cam a dus la, și, la adevăr. Dar nu s-a venit să le explicăm ce înseamnă oamenilor parlament unicameral, parlament bicameral, de ce 300, de ce nu o normă de reprezentare. S-a venit oamenii. Scurt. Dau exemplu oamenii în partea asta la altă. Consideră parlamentul doar tocător de bani. Dau exemplu în partea asta la altă, tot pe un referendum, ce s-a întâmplat acum în Anglia, când li s-a spus că doriți să intrăm sau doriți să rămânem sau doriți să ieșim de Uniunea Europeană. Vedeți, eu sunt supărat acum pentru că unii comentatori politici sau nu numai politici vin și spun că, dom'le, cei care au votat, s-au făcut o analiză, cei care au votat să se iasă din Uniunea Europeană sunt oamenii care sunt de factură medie, sunt oamenii care câștigă puțin, sunt oamenii neinstruiți. Păi, și nimeni... a fost o dovadă faptul că nu s-a votat în cunoștință de cauză. Păi asta vă spun. Aceasta, cred că rolul unui partid pe perioada celor 4 ani de zile este să și explice oamenilor care sunt pârghiile democratice și care sunt atribuțiunile fiecărui organism ale statului de drept. Păi dumneavoastră îmi spuneați că un parlamentar n-a făcut nimic, dar rolul unui parlamentar este să facă legi. Domnul senator Chelaru în fiecare zi își bate capul cu fel de probleme pentru a ca o lege să iasă cât mai corectă. Pentru că vedeți că în ultimul timp noi avem reproșuri așa cum ies legile. Ies anumite legi și de fiecare dată inaplicabile. Sunt contestate la Curtea Constituțională, sunt contestate de către chiar de către cei care le-au făcut. Apropo la vremea respectivă. Apropo de legi și legislație, este un subiect pe care vreau să-l discut cu dumneavoastră. Știți că luni a fost promulgată de președintele Iohannis legea tichetelor de vacanță. Ea mai fusese discutată și anul trecut, a fost întoarsă în Parlament și iată că luni a ajuns să fie promulgată. Discutam cu domnul Ploscă, liderul Federației Sindicatelor din Învățământ, unul din cele mai mari domenii, despre populismul acestei legi. Și dumnealui spunea că e o iluzie, vindem iar iluzii, vindem, vând politicienii iar iluzii electorale. Nu. Aș vrea să mă întorc din nou la Anglia ca să ajungem la răspunsul întrebării pe care l-a spus dumneavoastră. Ați văzut că există foarte multe comentarii acum care au fost beneficiile pentru care englezii au fost membri ai Uniunii Europene și care au fost beneficiile populației. La un moment dat, o parte din aceste beneficii au început să se subțieze și ați văzut că acum ni se spune că foarte mulți dintre cetățenii englezi, atâta timp cât polonezii, că nu numai români s-au dus în Anglia, dacă e să fim corecți, românii s-au dus mult mai târziu, polonezi, români sau alte naționalități care s-au dus acolo. Foarte mulți negrotei s-au dus și au făcut muncile pe care englezii nu le făceau. Sau... Și nu le vor face niciodată. Bun, și o bună parte din englezi, o bună parte din englezi au stat acasă pe social, cum spuneau, au avut foarte multe ajutoare sociale, copii și așa mai departe, alocații. Ceea ce spuneți dumneavoastră că e un populism pentru că să se dea anumite etichete de vacanță, noi tot timpul ar trebui să ne raportăm la aceste state membre ale Uniunii Europene, să vedem dacă ei au sau nu. Să vedeți că și în aceste state europene sunt foarte multe beneficii de care populația beneficiază. Deci, eu spun altceva. Atâta timp cât introduci niște beneficii pentru populație, pentru că aici e vorba de etichete de vacanță care sunt pentru bugetar, da? Trebuie să vedem la constituirea unui buget anual, dacă ele sunt prinse în bugetul anual, dacă există de unde, pentru că eu sunt consternat să aflu atâta timp cât Victor Ponta era la guvernare, au venit și au reparat unele din ceea ce luase guvernul Boc. Au venit, apropo de profesori, știți că la un moment dat era o chestie nedreaptă. Unii profesori care erau membri de sindicat au dat în judecată și au câștigat anumite drepturi salariare, iar cei care nu erau... Referiți la navetă. Iar cei... Nu numai la navetă. Și la diferența aceea. Exact. Iar cei care nu erau membri de sindicat nu primeau și mie. Eu spuneam, domnule, e o anomalie. Acum am înțeles că s-a rectificat și primești și ei. Chiar îmi spunea cineva din județ că un profesor trebuie să ia vreo 300 și ceva de milioane vechi. Da?
eșalonat pe mai multe. Nu eșalonat, acum se dau tot, doamnă, pentru că guvernul Boc spunea eșalonat, iar guvernul Ponta a spus, doamne, să le dăm dacă sunt bani. Democrații, ce mai zic? Nu, dar asta vreau să vă spun. Trebuie să facem un buget. De fiecare dată ni se explica, România are cea mai mare creștere din Uniunea Europeană. Dar această creștere nu trebuie să o resimțim și noi, cetățenii. Haideți să rămânem la tichetele acestea de vacanță și să luăm sectorul sanitar. Bine, sectorul sanitar e o struțocrămilă, că practic ei sunt bugetați din banii noștri pe care îi plătim la asigurări de sănătate, care sunt practic bani privați. Și acolo bani. E și la sectorul buget, la sectorul sanitar, e și undeva din vedere, e din vedere economic. Știți că ei primesc bani pe caz ponderat, vindecat și așa mai departe, deci primești niște bani de la Casa de Sănătate, așa cum spuneți noastră, când noi, prin CSU... Pentru servicii medicale, primesc tichete de masă, primesc... Eu vă spun ce primește la Spitalul Roman. Și discutam, n-a reușit să dau de doamna Chiriloae să-mi spună, dar cu judecata mea, unui om care lucrez pe domeniul și pe domeniul sanitar, mă gândesc că impactul financiar asupra bugetului spitalului ar fi devastator dacă s-ar plăti și aceste etichete, pentru că ei au 800 și în jur de 800 de salariați, ori salariul minim pe economie, dacă ați merge la minim, dar legea spune că până la 6 salarii minime. Vă aud acum când spuneți cuvântul devastator și mi-aduc aminte de Traian Băsescu, care spunea că atâta timp cât o să se reducă CSE-ul, o să fie un lucru devastator, exact cum spuneți dumneavoastră, și nu să aibă de unde să plăti. Ia cât că PSD-ul a reușit și a redus CSE-ul și că nu a fost un dezastru în România. Eu vreau să vă spun că pe constituirea unui buget național, atâta timp cât mă pricep și că atâta timp cât am văzut și eu de la specialiști care au venit și ne-au demonstrat că în România există bani. România produce, suntem unele din țările care au avut cea mai mare creștere economică și că există posibilitatea ca acești bugetari să fie plătiți la adevărata valoare, pentru că de ce să nu recunoaștem foarte... Cum puneți dumneavoastră problema că dacă nu-i plătim pe oamenii ăștia în spital, ei pleacă foarte ușor să urcă într-un autobuz, într-un avion și pleacă în țările astea care i-au gata pregătiți și într-adevăr le dă niște salarii mult mai mari decât în România, iar noi rămânem cu deficit. De personal. Toată lumea da, deficitul ăsta de personal pe care România l-a școlarizat, noi toți am contribuit pentru școlarizarea lor. Aici o mare greșeală a legii învățământului care nu are prevederea aceea contractuală că ca să ții un medic, păi trebuie 6 ani de facultate, ci cu 5 de rezidențiat fac 11 și cât ar mai trebui? Da, 11 ani. Bun, nu să spuneți că trebuie să iei un contract să nu părăsească România, dar în același timp eu sunt de acord să vii și cu pârghii. Libera circulație. Nu, dar sunt de normal că... dreptul la liberă circulație. Da, doamnă, dar să vii și cu pârghii în care să-l stimulezi să rămână în țara asta. Nu o să putem să oferim niciodată salariile care există în Anglia sau în Franța, dar cât uși de cât niște dar salarii. Dar m-a trapas lucrurile din sistem care apar pe banderulă. Bine, nu sunt făcute de mare masă, nu? Păi exact. Vedeți că în ultima perioadă aceste m-a trapas lucruri, cum le spuneți dumneavoastră, ni se scot în față, ni se duce, ni se induce opiniei publice că noi românii suntem hoți, noi toți furăm, și medicii fură, și afaceriștii fură, și toată lumea fură, și că știe Dumnezeu să vină niște cetățeni străini de genul celor care ne conduc acum sau români care au venit din străinătate și care reprezintă interesele cui, doamnă Ordean? Reprezintă oare guvernul ăsta a României interesele noastre acum când vin și spun, domne, nu sunt bani, nu sunt bani, nu sunt bani. Dar oare țara asta... Aici mi s-a părut guvernul de o... Dar vedeți dumneavoastră că nu mai... numai... de o clasă incompetență. Deci, doamnă, să nu-ți meargă, domnule, spune, arată-mi un domeniu care cât de cât... Auziți, dacă ar fi doar incompetență, probabil l-aș gândi altfel. Dar pe cuvântul meu, dacă dar nu mă ce duce... Mai suspiciune, doamnă, suspiciunea mea e că oamenii dacă ăștia din moment sunt puși, veniți din afară, veniți toți în echipă de la Bruxelles și au luat niște concedii fără plată. Deci ei execută niște ordine care nu pleacă sunt pentru... de la salarii uriașe, vin la salarii doamnă, modeste. Ei execută niște ordine care nu sunt în interesul cetățeanului român. Asta o afirm eu, asta simt eu. Înțelegeți? Adică atâta timp cât un guvern politic venea și ne spunea, doamne, hai să mai mărim și celor care... Păi, în perioada asta... Știți câți copii șterg geamul seara și se culcă nemâncați, că n-au ce mânca și noi spunem că să nu mărim salariile la bugetar, să nu mărim niște fonduri sociale. Într-adevăr, responsabilitatea unui guvern e să creeze și locuri de muncă, doamnă. N-am auzit acest guvern în această perioadă să facă sau să acorde niște facilități sau să întreprindă niște măsuri
În așa fel încât... Întorcându-ne la aceste... Sunt observată etichetele astea de vacanță și mă gândeam acum, dar eu ca pensionar, de ce n-ar trebui să beneficiez de un tichet de vacanță și dacă n-aș putea contesta, că este dreptul meu de cetățean să contest la Curtea Constituțională această... De ce mă discriminez pe mine, pensionar? Și nu-mi dai și mie. De ce? Ba, mai mult, legea se pare că spune că aceste etichete de vacanță sunt obligatorii doar pentru sectorul bugetar. Privatul, dacă nu are cu ce, să nu le dea. Iar mi se pare o discriminare și una din cele mai proaste legi și vorba domnului Ploscă, inaplicabile. Punctul meu de vedere e, știți foarte bine, am plecat dintr-un sistem centralizat într-un sistem democratic. Foarte multă lume acuză sistemul ăla centralizat, dar în care exista o ierarhie a valorilor, foarte bine structurată în timp. Sunt de acord cu dumneavoastră că în ultima perioadă, prin legile astea punctuale care se iau, acea ierarhie s-a destabilizat complet. Deci, în România există niște diferențe de salarii și niște diferențe de avantaje de pensii, salariale. Tâmpenia exact. Cu pensii speciale. Deci, există niște diferențe la Curtea Constituțională. Știți foarte bine că pe ultima 100 de metri, guvernul Ponta vrea să scoată acea lege unică a salarizării, în așa fel încât această scară ierarhică să fie câtuși de cât aplatizată și să existe și o aspirație, dacă vreți, a unui tânăr că trebuie să muncească, în cazul dumneavoastră, să ajungă la un anumit grad profesional care să fie răsplătit, știu, în cadrul unei întreprinderi care să primească niște categorii salariare de vechi, nu numai de vechime, de calitatea muncii pe care o prestează, în așa fel încât să aibă o aspirație, dar ceea ce vreau eu să vă spun că Partidul Social Democrat a umblat și la salariul minim pe economie, pentru că acolo este esențial. Nu știu cât e acum, 10 milioane. Acolo este esențial să faci un coș zilnic și să spui, dom'le, un om care am avut o contradicție cu cineva care spunea, dom'le, bun, dar voi PSD-ul discutați de salariul minim pe economie, care asta e doar pentru bugetari. Nu, e și pentru firmele private. Recunosc că o parte din firmele private înghit în sec în momentul în care crește salariul minim pe economie, că ei își fac un anumit buget, au o anumită producție care... Anvelopa salarială... Dar ne punem și întrebarea, cum trăiește un tânăr cu salariul minim pe economie, care are și un copil de dus la școală, care are de plătit și niște utilități? Ce aspirații are un tânăr în România? Pentru că un guvern, din punctul meu de vedere, sau un parlament, trebuie să producă niște legi și un guvern să le pună în aplicare în așa fel încât să fie un pic mai bine pentru cetățenii României, nu? Din păcate, democrația prost înțeleasă și capitalismul ăsta sălbatic n-a făcut decât să ducă în mâna câtorva oameni niște fonduri imense și niște valori imense din bugetul țării, pentru că vedem că în ultimul timp marea majoritate celor care s-au îmbogățit nu pe... Numai de la buget. Păi n-au făcut o afacere, știu eu, de genul retail-uri în care să discute cu fiecare cetățean în parte. Că și retail-urile astea în România au fost căpușate de firme multinaționale. Și au venit... Nu vreau să ratez... În minutele care au rămas să discutăm despre asigurări, domeniul în care sunteți specialist, pentru că, iată, vara aceasta ploioasă, iar ne duce cu gândul că iar trebuie statul la Teșchereaua comună să plătească asigurările pentru dezastru produs chiar la noi, în Moldova și în județ. Doamnă, nu sunt de acord și există lege în vigoare în care spune că statul nu mai poate să intervină pentru proprietățile private. Dacă e să discutăm de proprietățile statului, acolo statul își asumă rolul de a le asigura sau nu. Și asta dar nu le-a asigurat, hai să zicem, la locuință. De când discutăm noi doi despre asigurarea la locuință? Locuințele sunt reglementate de lege. Fiecare cetățean care are o locuință cu clădire... Câți au în ultima perioadă, cred că procentul era pe undeva la 28% dintre cei care dețin o clădire cu destinația de locuință și care ar trebui să se asigure obligatorii pe cele trei... După aia, cu tremurul repetat petrecut în domeniul asigurărilor societăților de asigurări, dați-mi exemplu care mai e în România o societate de asigurări solidă.
Un nume, dați-mi, că nu mai este niciuna, no, toate șubrele. Nu permit să dau nume pentru că aș face reclamă mascată. Știți foarte bine că suntem am lucrat și colaborez la o societate care, dintr-un anumit punct de vedere, e pe picioarele ei. Toată chestia, din punct de vedere a unei societăți de asigurări, atunci când faci o asigurare, trebuie să te uiți cât de credibilă e și trebuie să întrebi pe cineva dacă a avut vreo dată daună la societatea respectivă și dacă a fost plătită sau nu. Din păcate, vedeți că și aici, într-o societate democratică, există, a existat la un moment dat o entitate care supraveghea activitatea societăților de asigurare, era vorba de Comisia de Supraveghere a Asigurărilor, care s-a vărsat într-o altă entitate comună, da? Cum se numește acum organismul? ASF-ul. ASF-ul. Da? Și cine ar mai conduce? Că știu că și acolo au fost niște scandaluri imense, salarii... Da. Uriașe, devalizare. Au fost, s-au reglementat. Cum să vă spun, noi luăm niște modele din afară, le aplicăm în România, dar le aplicăm, din păcate, cu români. Nu, în ceea ce privește societățile de asigurare, una din problemele mele e de ce cele două societăți de asigurări, Astra și mai nouă, Carpatica, au intrat în faliment. Și astea sunt cu capital românesc. Deci, tot timpul... E acolo știm cine e în spatele lor, ce rechini. Și în spatele celorlalte societăți, cine sunt? Deci, rechinași. Nu, eu cred că noi, ni s-a indus în perioada asta, că noi, încă o dată vă spun, că noi românii suntem hoți, că noi nu știm, că noi furăm și că trebuie să vină alții din afară care... Dar eu vă spun următoarea chestie. Nimeni care vine din afară nu ne apreciază mai mult sau nu dorește de la noi să câștigăm mai mult decât câștigăm noi de la un român. Cred că noi ar trebui să fim mult mai solidari. Cred că principiul ăsta al naționalismului bine înțeles, al patriotismului, eu vă spun că mi-aduc aminte de meciul, dacă ați văzut meciul României cu Albania. Și am văzut imnul nostru și am văzut melodia imnului albanezilor, care mi-a adus aminte mie de vremuri trecute. Mai mult am vibrat, sincer să vă spun, la imnul albanezilor ca melodie decât la imnul românilor. Eu am învățat o școală la care de mic mi s-a insuflat chestia de patriotism, chestia că trebuie să fim corecți, trebuie să fim civilizați și în ultima perioadă cred că din ce în ce mai mulți tineri și faptul că au ce să reproșeze conducătorilor României nu mai simt acel patriotism, ca să nu discutăm de un naționalist pe care l-au ungurii, pe care l-au albanezii. Ați văzut reacția albanezilor la meciul de fotbal și cum... Apropo, noi de fiecare dată când cineva... Uitați-vă cum discutăm apropo de PSD Roman sau apropo de Național României. Când cineva este jos, încercăm să îi dăm cu pumnul în gură, domnule, pleacă acasă. Nu, domnule, hai să vedem unde am greșit fiecare, să nu plece nimeni acasă, dar în așa fel încât să ne unim forțele și doar noi, exact cum spun liberalii, prin noi înșine, dar asta e doar o lozincă. Utopie, noi singuri, noi românii putem să ne ajutăm, nu îndemnăm românii să plece în străinătate așa cum i-a îndemnat Traian Băsescu, ci chemând oamenii ăia de afară care au învățat experiență și au trăit lucruri și momente groaznice, unii asta, dintre ei, să vină acasă, să ne unim forțele, pentru că România are tot ce trebuie, are forță economică și dacă punem în valoare și experiența celor care au fost în străinătate și care ar trebui să se întoarcă înapoi, să clădim o nouă Românie, în așa fel încât măcar nepoții noștri să poată să trăiască alte vremuri. Îmi aminteam de faptul că dumneavoastră a fost una din personalitățile politice locale destul de apropiat la vremea când Traian Băsescu era ministru transportului. Și da? Când a ajuns președintele partidului. Adus, da. Așa. Când v-ați pierdut încrederea în Traian Băsescu? Și... Imediat în 2005, după ce am aflat că Traian Băsescu și-a luat nu s-a aflat în campanie, că și-a luat casa din Mihăileanu. Dumnealui tot timpul ne clama nouă acea corectitudine, să fim corecți, să fim așa, dar în spate... Apropo de primii noștri colaboratori, vă mai amintiți de scandalul apartamentul în care a fost și prietenul nostru de la Roma, avocatul Stankov, implicat? Apartamentul, nu știu despre ce. Cum, scandalul cu apartamentul, când și-au atribuit, legea spunea clar că dacă ai apartament proprietate personală undeva în țară, n-ai voie să primești apartamentul. Ori ajuns la București, atât Rădulescu cât și Stankov
care erau atunci parlamentari și au plecat în apartament. Haideți să ne aducem aminte că și din Roma n-au plecat oameni la Piatra Neamț, nu la București, care și-au luat, și-au cumpărat apartamentele de serviciu. Nu mai asta, dar haideți să ne amintim de scandalul cu Timofte, Dumnezeu să-l ierte, legat, de fapt se pare că atunci de acolo îi se și trage scandalul cu apartamentul SRI din centrul Bucureștiului. Astea sunt lucruri punctuale. Proces pe care îl continuă acum. Exact, mai devreme sau mai târziu au fost reglementate prin lege, dar din punctul meu de vedere Traian Băsescu a greșit foarte mult, pentru că el a venit pe o speranță uriașă. Dacă vă aduceți aminte, în 2004 el a câștigat alegerile în defavoarea lui Adrian Năstase și cel puțin așteptarea mea... Deși lumea acum îmi pune la îndoială și acel câștig ca și în mandatul următor, okay, cu voturile de la Paris. Dar de fiecare dată eu mă întrebam, atâta timp cât participam la București la întâlnirile cu Traian Băsescu, pentru că dumnealui vorbea la tribună și mulți din stafful de conducere se uitau și aflau pentru prima dată ceea ce dumnealui spunea la tribună. Și întrebarea mea era, dom'le, chestiile astea, ceea ce spunea el, erau, se luau democratic în partid sau consultanții erau în altă parte? Eu am și acum impresia că erau niște consultanți în altă parte. Am văzut parcursul lui Traian Băsescu, am văzut la un moment dat că la referendumul respectiv dumnealui a primit un sprijin. Cum ați votat la referendum? Am votat pentru, bineînțeles. Deci era normal. Era încă băsist. Nu, am votat să plece. Ah, și eu la fel. Am votat să plece, era corect, era o chestie democratică. Multă lume spune că a fost o lovitură de stat. Nu, au fost niște pârghii democratice, exact cum sunt, cum am început emisiunea. Și faptul că unii nu se prezintă acum la consilierea consiliilor locale, sunt niște pârghii democratice. Deci noi am votat atunci să plece, dar dumnealui a primit un sprijin imens din afară. Întrebarea mea este dacă e bine sau nu. E bine să facem parte din niște organisme internaționale în așa fel încât să fim la masă cu toți, dar la masă să fim respectați ca și să putem cere drepturile, nu în genunchi, cum se ca face să acum cerem drepturile, da? Trebuie să avem niște conducători care să-și permită, atâta timp cât acești conducători sunt puși de cei cu care stăm noi la masă, niciodată nu cred că ei se vor ridica și vor cere adevăratele drepturi ultima pentru români. Ultima mea întrebare, care este viitorul profesional, vreau să spun politic, sau și politic și profesionalul Mihail Florea, odată ce senatorul Chelaru s-a hotărât, din câte mi-a declarat mie cel puțin într-o emisiune, să nu mai candideze, să se retragă doar pe partea strict profesională. În ceea ce privește activitatea politică, sunt membru PSD, voi participa activ, mai implicat sau mai puțin implicat, atâta timp cât va exista o democrație autentică în organizația PSD Roman. În ceea ce privește parcursul profesional, am o meserie pe care o să o exercit în continuare. Vă referiți la cea de inginer? Da, de inginer și la asigurări. Da. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. A fost o emisiune extrem de interesantă, ca de obicei. Am vorbit despre toate, deschis, așa cum o faceți de fiecare dată, cu tăria convingerilor pe care le aveți. Vă mulțumesc și vă mai aștept aici. O zi bună, stimați telespectatori.